marea lovește digul pe care în seara aceea n-am avut curajul să mergem la capăt. Piatra udă luneca și la un pas de noi era ruptă. Dacă eram neatenți, ne puteam prăbuși în apa ce fierbea de desubt. Dar am fost atenți, ca întotdeauna, atât de atenți încât într-o zi vom renunța să mai pătrundem pe dig. Ne vom mulțumi să ne aducem aminte de el, apoi ne vom aduce aminte mai rar și îl vom uita în cele din urmă. Vom uita că într-o seară eram poate hotărâți să mergem la capăt. Acum, chiar dacă aș merge pe dig, nu mai pot să fac decât singur. Pot aluneca sau pot înainta curajos. E tot una. Și aș vrea să uit în ce zi mă aflu, în ce an și unde. Să ascult marea lovindu-se într-una de dig. Să mă întreb cine sunt, ce vârstă am și ce caut aici. Și de ce m-am oprit în fața acestui dig, ca și cum l-aș cunoaște.